Mi-aduc aminte de o pacientă tânără, în jur de 40 de ani, care a venit la consultație cu simptome aparent banale, discrete, modificări de tranzit și un disconfort abdominal, nimic alarmant pentru vârsta ei mai ales, dar ceva în modul în care își descria simptomele și cum insista că ceva nu este în regulă, deși nu părea, m-a făcut să merg mai departe cu investigațiile. Așa că am decis împreună și am făcut o colonoscopie, în urma căreia am depistat un cancer rectal. A fost un moment greu. Tot timpul e greu să transmiți o astfel de veste, dar mai greu a fost din cauza că pacienta era tânără și avea practic toată viața înainte. Însă, pacienta a văzut partea plină a paharului, ca să zic așa, a fost o luptătoare, e o luptătoare. A urmat tratament oncologic, s-a operat și este bine. Ne-am revăzut, cred că după un an de la diagnostic și este vindecată, este bine. Și povestea ei îmi subliniază importanța prevenției și a investigațiilor făcute la timp și mă bucur că mi-am ascultat instinctul și am reușit să schimb bine cursul acestei povești. Aș vrea să înțeleagă cât mai mulți oameni că nu există prea devreme pentru un consult medical, pentru un control medical. Da, așa este impresionantă poveste și mă bucur pentru pacientă și pentru faptul că este bine și a reușit să treacă peste moment.